Salutare, tatăl meu este Ștefan Gamer de 69. Da, eu sunt Ștefan Gamer de 69 și vreau să vă zic ceva. Adică, cred că m-ați auzit și în videoul vechi după canalul meu vechi de YouTube. Canalul vechi care se numea tot Ștefan Gamer 69 și acest canal se numește tot Gamer 69. Știți din ce cauză am schimbat canalul? Pentru că am vrut să caut pe telefon Mobizen. Da, Mobizen. M-ați auzit foarte bine. Și am mers să iau Mobizenul. Am mers să iau Mobizenul. Pe tabletă n-am mers. Deci nu era compatibilă. Și telefonul care l-am eu, M5-ul, a fost compatibil. Și am zis că dacă merge, îmi voi face un nou canal pe telefon. Și asta făcui acum. Ăsta e primul meu video pe canalul meu cel nou. O să mă bucur mai mult de canalul ăsta față de ălalt vechi. Și vreau să vă zic că nu să-mi fie doar așa de mult de canal vechi. Pentru că nu puteam să filmez jocuri. Aia, filma și așa, nu puteți vedea și meciurile au aiurea. Oricum. Ne jucăm PewDiePie Simulator, asta e camera mea, ați văzut-o foarte bine. Și hai să ne jucăm așa un pic. La o dată. Dacă vă place episodul, dați un like sau un dislike, oricum ar fi. Nu să zic papa, era să zic papa. Dar să știți că dacă mă căutați la canalul vechi, o să vedeți videoul ăla. Pentru că ăla e canalul meu vechi și fac unul nou care mie îmi place mai mult. O să mai iau o de asta mare. Da. Pentru cei care nu mă știu, vă puteți uita la canalul vechi care are Ștefan Gamer 69, Ștefan Gamer 69, dar să nu vă îndoiți de asta, că dacă așa se numește și canalul ăsta nou, care fac primul meu video cu PewDiePie Simulator. Și vreau să vă zic ceva. Dacă vă plăcea canalul vechi sau dacă nu vă plăcea, poate o să vă placă mai mult ăsta al meu, în care pot face gameplay. Da, așa. Aceasta e camera mea din PewDiePie Simulator, am level 11 și așa că la încheiere de video o să ziceți, bă, ce video scurt? O să fie scurt pentru că e primul meu video. Oricum, cam atât cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă nu v-a plăcut, dați un like sau un dislike, că ăsta e canalul meu vechi. Canalul meu nou, zic vechi și nou, dar ăsta e canalul meu nou. Ăla vechi e vechi. Cam atât cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă nu v-a plăcut, dați un like sau un dislike. Oricum ar fi, ne vedem data viitoare. Vă iubesc! Pa!